Bine ați venit. Rău ați nimerit. Bună dimineața! Acum plecăm la drum. Aici am stat azi noapte. A fost fain, o casă foarte primitoare și o zonă foarte liniștită și calmă, exact cum ne trebuie. Ieri am avut ceva probleme cu microfonul, din cât am observat. L-am încărcat și nu l-am mai conectat cu camera. Eu porneam, dar nu era conectat. Crezătorile lasă urme, unele pe motocicletele, altele în minte. În timp ce Claudiu încerca să șteargă urmele zilei de ieri de pe motocicletă, fiecare dintre noi procesa în felul lui ce s-a întâmplat. Din fericire, locul care am ajuns ne-a oferit exact ce aveam nevoie, liniște. O gazdă care ne-a primit cu căldură, ne-a ajutat ori de câte ori am avut nevoie și ne-a invitat să gustăm din vinul făcut chiar de el. Un gest simplu, dar gesturile simple sunt cele care spun cel mai mult despre un om. Iar când a venit momentul să plecăm, a ieșit să ne salute și să ne ureze drum bun. Omul chiar a stat afară să ne salute. Un om foarte de treabă. Poate că pentru unii este un lucru mărunt. Pentru mine însă, astfel de momente valorează la fel de mult ca orice peisaj sau drum spectaculos. Un om de nota 10. Pentru că la final nu îți amintești doar locurile prin care ai trecut, îți amintești și oamenii care te-au făcut să te simți binevenit. Tura de astăzi va fi întoarcerea spre casă. Noi deja am trecut de jumătatea Portugaliei, așa că trebuie să ne întoarcem înapoi, să returnăm aceste motociclete și vom avea încă 500 de kilometri de făcut, dar de data asta nu mai facem off-road, că astăzi e vineri, sâmbătă seara trebuie să plec, să mă reîntorc la viața cotidiană și plictisitoare, așa că ne întoarcem pe drumuri naționale, mai căutăm pe undeva pe aici, pe acolo, câte ceva interesant, să nu fie foarte boring. După cum puteți auzi, vocea divină intervine din nou. Se pare că blestemele din episodul 3 nu s-au terminat și se vor ține în continuare. Din când în când voi interveni cu voice-over, ceea ce mie îmi place la nebunie. Uite aici, pe acest deluleț, pentru pauză faină, și să ne regândim un pic traseul. Hai să oprim. ABS-ul și tracțiunea, controlul tracțiunii. Ce fain e pe aici. Microfon conectat? Nu. Am dat.
Microfonul este conectat. Există un moment în fiecare călătorie când rezervorul motocicletei este încă pe jumătate plin, dar rezervorul pilotului este complet gol. Și atunci foamea începe să-ți influențeze deciziile. Din fericire pentru noi, am găsit rapid un loc unde să mâncăm. La momentul respectiv părea o idee excelentă. După ce am oprit la acel restaurant și am mâncat 3 aripioare de pui, 80 de euro, ne-a liniștit. Mai bine opream aici, la Lidl, și luam ceva de aici. Acum direcția noastră este către Sines, orașul natal al lui Vasco de Gama. Ne ducem un pic spre mare. Dacă totuși suntem în Portugalia, să vedem un pic marea. Ar fi și păcat să nu vedem. Ne plimbăm un pic pe acolo, mai vizităm una alta, mai holbăm ochii, că timp avem destul astăzi. Mie îmi place când mai dăm de drumuri de-astea virajate. Așa nu adorm la coarne, la volan, la... Ce ziceam? 720, 830. Da, calculăm un pic cam câți kilometri am făcut până acum. Că avem, cum ziceam, 1000 de kilometri pe care putem să-i parcurgem. Restul, per kilometru, nu mai știu cât era. Dar oricum, niște sume foarte... care nu prea se merită. Bine, în viață se merită să plătești oricât, dar nu am ajuns nici 1 miliardar, așa că ținem de bănuți. Uite câte berze sus. Vai, tot pomul e plin de berze. Da. Când ai lichid prea mult de semnalizare, uite, îl irosești. Toată viziera mea este plină de muște. Ne-am plictisit de drumul drept și am zis hai să îl facem un pic mai interesant. Dar să vedem cât de interesant va fi. Având în vedere că nu este un drum foarte circulat, din câte observ, altfel trebuia să mergem pe acolo și era drum drept, așa că de ce să nu fie un pic interesant, nu? Că tot avem timp, de ce să nu ne plimbăm un pic mai mult? Chiar dacă nu facem mare vrăjeală. Ce vorbești că e atât de fain pe aici? Ce spui tu, domnule? Uite-te ce fain e.
acum o opinie sinceră, și cu un CF Moto te poți distra. Habar n-am ce cu cardul ăsta. Ori s-a încălzit camera, ori... Habar nu am ce are. Ne apropiem de mare, pentru că simt briza mării. Oh, la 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 la. Oh, la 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 la. Și am ajuns, aici este momentan ultima destinație. Da, dar nu știu care e, 10A sau 10B. După atâtea zile petrecute pe motocicletă, începi să observi altfel locurile prin care treci. La început alegi după trasee, după kilometri și după următoarea destinație. Dar undeva pe drum realizezi că nu despre asta este vorba. Nu-ți vei aminti fiecare curbă, nu-ți vei aminti fiecare kilometru, dar îți vei aminti cum te-ai simțit într-un anumit loc. Liniștea, aerul sărat, sunetul valurilor în îndepărtare. Și câteva minute în care nu trebuie să ajungi nicăieri, doar să fii acolo și să te bucuri de moment. Pentru că fiecare dintre noi are un astfel de loc, un loc în care nu era în plan, dar care a rămas în memorie mai mult decât multe destinații. Sunt curios, care este locul care v-a rămas vouă în suflet după o călătorie?